Dă-mă cu kimonosele de-alea. Nu știu unde sunt alea. Eu ce efecte mișto are, vezi? Dacă ai dus mouse ca bulache. Unde l-ai băgat? Acolo, mă, unde l-ai avut. Unde, mă? Sau un fotoriu, mă. Lasă dracu scris. Da, mă, eu sunt prost ca tine. Chiar așa. Năsăuri. Mamă, ce-mi plăcește. Mamă. Am citit-o, bătrân. Mama. Wow, hello. Da. Ai dracu, bă. Da și eu. Stai că mă tuși mă. Vino aici. Bine să nu aștept să fac uite fac cea pentru școală, ce mai. Nu prea, nu mai e norat așa, alborat un pic mai înainte, dar când mai și până mai înainte, nouă Samsung S5600 camere de 3,2 megapixeli, MP3 player cu music recognition, internet de mare viteză. Abonează-te la Vodafone Complex Internet Mobil și poți avea noul Samsung S5600 cu numai 59 euro. Chipsurile Lay's, acum și cu ulei de floarea soarelui, pentru același gust Lay's cu 30% mai puține grăsimi saturate. Savurează Lay's. Pentru tine. Acum cu 20% gratis. Ia-ți cel mai ieftin internet. Doar 4,88 euro pe lună, numai de la Romtelecom Clicknet. În plus, îți poți lua și calculator cu doar 3,6 euro pe lună la orice abonament de internet. Care îți zic eu, Clicknet-ul îți dă acum netul cel mai ieftin. Momente importante, dacă lași răceala să te doboare, ia Nurofen, răceală și gripă, încă de la primele semne, dureri de cap, nas înfundat, febră, ca să fii acolo unde este nevoie de tine. Nurofen, răceală și gripă, rapid și eficient împotriva simptomelor de gripă și răceală. Acest medicament se poate elimina fără prescripție medicală. Se recomandă citirea cu atenția prospectului sau informațiilor de pe ambalaj. Dacă ambalajul este neplăcut, adresați-vă medicului sau farmacistul. În timpul liber sau pentru afacerea ta, ia internet mobil de la 5,9 euro pe lună și ai tracking nelimitat plus modem USB cu doar 1 euro. Detalii în magazinele Romtelecom sau pe www.romtelecom.ro. Aici Virgilian. Dacă vrei să utilizezi vizele, dacă sticul cade în apă, pierdeți informația. Wow. Ia uite-l, bă. Ia uite-l. Ia uite-l pe ăsta, în poză. Culturii. Mă, ce cap ai. Aude-mă, bă, ia uite poza aici. Mamă, și Freaza. Uite la frează. Aude, poza. Elvis Presley, mă. Ia, bă. Cum arată mușchi. Mamă.
Stai mătă. Zici că-i de-aia de luat zăpada, cum ești. Lamă. Eu uite bă ce până mâncăm. Ia ce nasa. Ia uite. Ia. Eu te... Mamă. Eu uite. Ce cap! Auto. Conectă. Ia uite la mine. Ia uite cum fac eu cu imagine. Mamă. Ia uite aici, tată. Te uiți pe globe, uite. Că unde sunt aici? Unde sunt aici? Uite, ai scris germanul. Ia uite-te cu fața. Unde sunt aici? Unde sunt aici? Mamă, ești și nu stați aici. Mamă. Ia uite bă ce cap de menina. Ia uite. Ia uite la mine. Mamă ce gura. Știi, ești pirania. Ia uite bă, frate. Nimo. Hai mai schimbă. Asta e crimă. Ia uite-l bă. Mamă, și că Johnny Bravo aici. Oleu. Șacali. Uite unde ești. Uite-te la mine. Ia uite-te bă. Ia uite-l bă ce față avea. Ia uite-te, vezi? Altă. Caca. Frunte de asta. Aia cu fruntea mică e mișto. Ia două pe asta. Ia uite. Ce frate? Burning. Yeah. Uite-te la mine, uite-te la mine. Uite-te la mine. Eu uite bă ce că avem din aia. Asta. Asta e tare, frate. Ia uite-l, băi. Uite la mine în spate. Mamă, ce căpățână! Wow.